Hai că s-a meritat. Alfa. 6. Cum dăm? De rezist la sau. Nu știu cum ai prins tu 7000. Așa prindeam și eu 7000 și aveam doar pe cumnatul cu totemele, atât. Nu bufe de raid în mare parte. Și drept, stai că-mi pun în joc așa, să vedem cât e bine. Da, mă, dar vorbim acum de alte chestii, de faptul că ai... Ce drept, ai de toate, în afară de Sun Player. Mă înțelegi? Da, se întâmplă și nu e ca și cum eu sunt cu vreo 2-3 peșcării și aia e. Bă, băiate, tu ți-ai făcut gnomul ăla să îi față strâmbată sau nu se pare mie? Gnomul tău. Mi se pare că se strâmbă așa mult. L-ai făcut așa? Uite ce se strâmbă. Iată. Il. Da, e chiar. Atâta făceam și eu. Ia zi tu cumnate, mai ești acolo? Întreabă pe cumnatul. Eram la bossul la DST Colts și făceam 2200. Fără hero. Deci e bun ăla dacă prind ce trebuie. Dar îmi trebuie ăla de T4, că n-am cum. Nici dă pro. Hai, frate. Am stat o oră jumătate acum efectiv pentru. Efectiv am mirosit 20 de bojuri, ești nebun. Aș prefera să rămân cu cele două bucăți de 4. Fac cam același DPS. Asta știu. De asta vreau să știu. Nu am făcut mare lucru. Luând T6-uri. Nu e un boost așa mare. Ce anume? Ce trebuie să vezi, să rezist la sau chiar. Ce vrei să zici, mă? Ce te-a uimit acum?